Ce s-a întâmplat sub pătură? L-am atins. Unde l-ai atins? Pe corp. Pe care zona a corpului, Ane? Trebuie să spun? Da, trebuie să spune spui. Tu. De ce? Eu am făcut gestul ăsta? Spune, Hanelore, pe care parte a corpului l-ai atins? Hai să vedem ce înseamnă prietenie. Din prietenie, unde l-ai atins pe Andy sub pătură? Doamne, ferește! Spune, Hane. Nu, spune tu. Nu, spune la mine, n-am... Andy? Să spune tu, ai făcut. Spune tu. Știe foarte bine ea și eu să Hane, spun ea. Hane, spune, unde l-ai atins? Vrei să-ți arăt? Da, vreau să-mi arăți. Dacă ți-e mai ușor, așa, cu siguranță. Concluzionăm că l-ai atins pe Andy sub pătură, într-o zonă intimă, corect? Presupun că dacă era vorba de pătrățele sau de piept, puteai să spui, n-ar fi fost nicio problemă. Dar... L-am atins și de față cu toată lumea. Tot în zona intimă? Peste tot, numai în zona intimă. Din prietenie? De drag. I-ai pus mâna pe penis sau nu? Nu. Am făcut asta, Andy. Dă-mi voie să mă abțin de radio. Andy. Da, eu sunt. Nu vine să cred. Nici mie nu vine să cred mult. Bun, bun. Cred că este foarte clar, de fapt. N-am să insist pe aspectul ăsta. Te rog eu. Da, iată că îmi susțin ideea până la capăt. Nu poate exista prietenie între o femeie și un bărbat. Păi, evident, nu atunci când îl atingi în diverse zone. Să spunem așa. Acolo cred că intervine puțin confuzia. Eu nu interpretez nimic, eu trag doar niște concluzii. Draga mea, în acest moment, conform a ceea ce ai declarat tu, ți-aduce aminte, la testimoniale, da, și colegilor mei... M-au întrebat de ce l-am ales pe Andy. Acest băiat, eu am înțeles și toată lumea a înțeles că acest băiat te-a abuzat. Așa am înțeles. Adică tu, efectiv, nu-ți dorești absolut nimic cu el. Nu-mi doresc o relație cu el. Dar ce-ți dorești? O aventură? Deloc. Păi și atunci ce-ți dorești? Prietenie. O relație de prietenie? Da. Am înțeles. Nu știu, tu de unde ești? Din Timișoara. Din Timișoara. Deci în Timișoara așa se practică. Prietenii se ating în diverse zone. Și Radu, flirtează, nu? Adică zile în șir, prietenii nu flirtează. Nu insista pe tema respectivă, te rog. Bun, eu. Dar pe flirt poți să insist? Îmi dai voie? Da. Da? Bun. Deci în Timișoara, prietenii flirtează, nu? Nu pot să neg faptul că m-a atras. Asta este o noutate. Conform declarațiilor tale de la testimoniale, nu te-a atras. Din contră, ți-a provocat repulsie cumva, nu? Pe mine nu mă atrag oamenii după aspect. Păi, pe mine a spus cineva ceva că... oamenii după comportament, după caracter. Am înțeles, și el a avut un comportament total neadecvat. Un comportament care te-a făcut pe tine să-l respingi de fiecare dată când el se apropia foarte mult de tine. Sau cum? Explică-mi, nu înțeleg. Nu, eu l-am lăsat să se apropie de mine. Tu l-ai lăsat. De ce l-ai lăsat să se apropie? Pentru că am prins drag de el. Ai prins drag de el? Și ce fel de drag? E ca dragul de un animal de companie? Sau... Nu-l pot considera animal de companie. Okay. Radu, îmi dai și mie voie, te rog? Te rog, te rog. Mi-a spus cineva odată că dacă ții la două persoane în același timp, să o alegi pe a doua. Pentru că dacă țineai la prima, nu mai există a doua. Să-și asume. Eu știu de ce am făcut ultima seară ce am făcut. De egoist ce am fost. Și de m-am sturat de durerea și de teama aia și de tot m-am sturat. Există motive pentru care am lăsat loc de a doua persoană. Ai lăsat loc de a doua persoană? Oarecum. S-a născut ceva acolo? Asta a fost evident. Deci e corect ce spune Andy. Poți să negi faptul că îl iubesc pe Bogdan? Da, mă, bă, ești nebun. Bă, ești nebun! Nu, chiar mă întrebau băieții, când o tai înainte să înceapă bonfire sau după? Și ziceam după, dar nu. Radu, ai farfeci. Trebuie să facem țăndări. Dacă simțeai ceva foarte puternic, cred că mai aveam eu loc.
Nu, n-ai cum, bă, n-ai cum. Deci asta e un lucru, uite, nici măcar pe mine nu m-a dus cap. A mai făcut cineva așa ceva? Nu, pe prima oară când se întâmplă de aia... Este, inteligentă este, deci este. Dar mi se pare mega nici. Sunt confuză. Avantajul meu este că ea nu știa în totalitate emisiunea. Pentru a fi confuză, trebuie cumva să oscilezi între două lucruri. Ok? Care sunt lucrurile între care oscilezi? Bogdan și Andy. Deci Bogdan și Andy. Iată că da. Andy nu a înțeles greșit. Asta m-a făcut să fiu așa.